Ca să știi să dai terie, primul pas este să știți foarte bine să învârtiți de exemplu. Al doilea lucru este să sari și să învârți foarte repede de dec. Ca să învârți mai repede de dec, în primul rând trebuie să știi picioarele așa. Al treilea pas este să învârtiți foarte repede decul și să picați puțin în picioare. Ca să dați cu ambele picioare de dec să aterizați, nu trebuie să începeți așa cu piedul. Trebuie să dați așa. Da tare! Salut! Hai, da! Salut lumea! Azi facem tutorial la... Hai! Hai! Al doilea lucru e să înveți să sari și să învârți de dec. Ca să învârți mai... Stai! Acum! dec, Acum! Ca să piși pe dec cu ambele picioare, nu trebuie să